Salutare, dragi prieteni! Care credeți că este politicianul român care vrea să bage România în război și care a numit Ucraina un stat fictiv și, bineînțeles, vrea să pună mâna pe o parte din ea? Care credeți voi că este asta? Potrivit unei declarații a politicianului român Călin Georgescu, în cadrul unei discuții cu jurnalistul Ion Cristoiu, extremistul de dreapta prorus Călin Georgescu a numit Ucraina un stat fictiv și a spus că acesta va fi inevitabil împărțit între statele vecine. Drăguț, nu? Asta spune, lumea se schimbă, se vor întâmpla multe, se vor schimba granițele, mai mult dacă se vor schimba granițele unde vom fi noi. Avem Bucovina de Nord, avem interes în Bucovina de Nord, avem interes în Bugeac, avem Maramureșul de Nord, nu? Din prima, cum s-a numit, Transcarpatia, sunt și unguri, este și Liovul pe acolo, care va rămâne cu polonezii, și Rusia mică. Iată că i-a găsit și o întrebuințare, i-a dat și Rusiei, mamei Rusiei, ceva. El a afirmat că divizarea Ucrainei este inevitabilă, spunând 100% se va întâmpla. Ei bine, nu au altă cale. Drumul spre așa ceva este inevitabil. Ucraina este un stat fictiv, aceasta este Republica Socialistă Sovietică Ucraineană, a declarat Georgescu. Și acum vă întreb și eu pe voi, ce înseamnă asta? De ce vrea Georgescu să reintroducă oare serviciul militar obligatoriu? Cine ne bagă în război? De fapt, cel care acuză NATO că ne-ar băga în război, Călin Georgescu vrea să atace Ucraina și să deschidă un nou front pentru a-i salva pe ruși de înfrângere. Putem spune asta? Nu e exagerat? Păi nu e, pentru că, iată, lucrăm cu materialul clientului. Și, bineînțeles, că Rusia s-ar bucura foarte, foarte mult să aibă un astfel de Putinei convins la București, ca președinte a României. Subiectele principale ale zilei noastre de astăzi sunt: Institutul pentru Studiul Războiului spune, Putin creează condițiile pentru a perturba orice viitor acord de pace cu Ucraina. NATO declară că își îndeplinește promisiunea de 40 de miliarde de euro în ajutor pentru Ucraina pentru anul 2025. Comisia de buget a Germaniei a aprobat un ajutor militar suplimentar de 3 miliarde de euro pentru Ucraina, potrivit celor de la Reuters. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului sugerează că declarațiile dictatorului rus Vladimir Putin despre ilegitimitatea guvernului ucrainean și un posibil viitor acord de pace ar putea deveni un instrument de justificare a încălcării oricăror acorduri cu Ucraina. Putin a indicat că nu va considera acordurile de pace ca fiind obligatorii atât timp cât decretul din 2022 al președintelui Volodymyr Zelensky, care interzice negocieri cu el, rămâne în vigoare. Cu toate acestea, chiar dacă partea ucraineană este în acord să anuleze acest decret, chiar dacă o va anula, este probabil că Putin va găsi noi motive de încălcare a acordurilor. Institutul subliniază că Kremlinul creează o bază legală pentru ignorarea acordurilor viitoare prin manipularea interpretărilor false ale legii ucrainene. Putin a declarat deja că Zelensky și-a pierdut legitimitatea din cauza eșecului de a organiza alegeri în 2024, în timpul legii marțiale, iar Rada Supremă este, se presupune, singura ramură legitimă a guvernului. În același timp, el îi solicită să întreprindă acțiuni neconstituționale care în viitor pot fi folosite pentru a declara această autoritate ilegitimă, pentru a justifica cererile de schimbare completă a regimului de la Kiev și reticența ei de a negocia cu autoritățile ucrainene. Astfel de declarații îl oferă lui Putin spațiu de manipulare, spun analiștii, chiar dacă se vor ajunge la acorduri, Rusia le va putea rupe rapid, referindu-se la acuzații false de invalidare a acordurilor,
sau de ilegitimitatea guvernului ucrainean. Kremlinul a folosit tactici similare înainte de aceste negocieri de pace, încălcând acordurile de la Minsk din 2014 și 2015, ziua 1072 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 30 ianuarie 2025, pierderile totale ale Rusiei în luptă de la începutul invaziei se ridică la cifra de 836.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1270 de militari, 4 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă și 17 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Secretarul general adjunct al NATO, Radmila Shcherkinska, a declarat că alianța este pe cale să implementeze planul de finanțare a apărării pentru 2025 a Ucrainei. La ședința Consiliului Ucraina-NATO, la care a participat viceprim-ministrul ucrainean pentru integrare europeană și euroatlantică, Olga Ștefanișina, a discutat situația de pe câmpul de luptă, sprijinirea în continuare a Ucrainei de către alianță și progresul Kievului pe calea reformelor. S-a subliniat eforturile de a aduce Ucraina mai aproape de NATO, în special cu ajutorul Centrului NATO de Asistență pentru Securitate și Instruire și Centrului de Pregătire JATEC. Ea a menționat că membrii alianței sunt pe cale de a-și îndeplini angajamentele luate la summitul de la Washington de a oferi 40 de miliarde de euro în asistență de securitate. A spus că NATO, de asemenea, că secretarul adjunct al NATO a salutat creșterea investițiilor de către membrii alianței în industria de apărare din Ucraina. Potrivit Reuters, Comisia de Buget a Parlamentului German a făcut apel la ministrul de finanțe Jörg Kukies să aprobe un ajutor militar suplimentar de 3 miliarde de euro pentru Ucraina. Decizia a fost susținută de către conservatorii din opoziție și de către Partidul Liberal-Democrat, în timp ce social-democrații de la guvernământ și verzii s-au abținut. Solicitarea a fost aprobată de către Comisia de Buget a Parlamentului cu voturile partidelor de opoziție, adică Uniunea Creștin-Democrată, CDU, și Partidul Liberal-Democrat, VDP, iar reprezentanții social-democraților care sunt la putere, SPD, și ai Partidului Verzilor s-au abținut, așa cum vă spuneam în timpul votului. Cancelarul Olaf Scholz susține și acordarea de ajutor militar suplimentar Ucrainei, dar insistă că pentru că acest lucru să se întâmple, este necesară suspendarea așa numitei frâne a datoriilor, restricții stricte privind împrumuturile publice în Germania. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.